Salutare! Dacă și tu folosești o casă de marcat, trebuie să vezi acest video. Astăzi voi discuta despre memoria fiscală de la casa de marcat și de ce aceasta nu trebuie neglijată. Acest lucru este important deoarece dacă memoria fiscală este plină, nu o să mai poți folosi casa de marcat și implicit nu mai poți emite bonuri fiscale. Ce poți să faci? Poți să aștepți să ți se blocheze sâmbăta, duminica sau acum de sărbători și să nu te mai poată ajuta nimeni. Te duci luni la service, iar acolo este posibil să nu aibă pe stoc memorie fiscală și până când te rezolvă pot trece și 4 zile. Sau poți chiar acum să verifici memoria fiscală și să-ți faci o programare din timp încât să eviți toate aceste probleme. Ce este memoria fiscală? Memoria fiscală este un dispozitiv care stochează toate tranzacțiile efectuate pe casa de marcat. Aceasta include date precum suma vânzărilor, numărul de produse vândute și codul fiscal al clienților. Când se umple memoria fiscală? În general, memoria fiscală se umple după aproximativ 1800 de rapoarte zilnice sau mai pe scurt 5 ani. Așa că, dacă ai casa de marcat din 2018, ar trebui să verifici lucrul acesta. Cum să aflăm dacă avem sau nu memoria fiscală plină? Rapoartele de vânzare. Rapoartele de vânzare pot oferi informații despre volumul de vânzări, cât și nivelul de ocupare a memoriei fiscale. Ce se întâmplă dacă memoria fiscală este plină? Dacă memoria fiscală este plină, casa de marcat va înceta să mai funcționeze. Nu vei mai putea emite bonuri fiscale, ceea ce poate duce la întreruperea activității tale. Ce poți face pentru a evita blocarea? Îți recomand să verifici chiar acum ultimul raport Z, iar dacă numărul este peste 1800, să-ți faci o programare la firma de la casa de marcat pentru a schimba memoria fiscală. Așadar, este important să fiți atenți la nivelul de ocupare a memoriei fiscale și să o schimbați din timp. Fiți cu un pas înainte. Protejați-vă afacerea de întreruperile neașteptate la casa de marcat.